ați venit la Minecraft Viața la Școală! Doamne ferește, băieți și fete, cât de somn poate să-mi fie! Abia m-am trezit și mă simt ca și cum nu am dormit deloc. Însă, sincer să vă spun, chiar nu prea am dormit deloc, adică seara asta cred că am dormit maxim o oră și dacă spun că am dormit o oră, probabil exagerez. Dacă vă întrebați de ce nu am dormit eu noaptea asta, ei bine, cred că cel mai simplu răspuns ar fi pentru că sunt un prieten adevărat. Știți și voi, fraților, ce se întâmplă în grupul nostru de prieteni acum? Alex și-a făcut o nouă gagică pe nume Roxana și Roxana asta îl înșeală și el pur și simplu, fraților, parcă nu vede. Noi mergem la el, prietenii lui, fraților, de ani de zile, de peste 10 ani de zile mergem și spunem: Alex, vezi că Roxana te înșală? Și el zice pur și simplu că nu crede. Însă, fraților, acum situația a devenit și mai complicată. Nu mai e vorba despre Roxana și Alex și pur și simplu o fată care a venit și ne-a furat iubitul. Știți că am aflat că Roxana are un iubit pe nume Victor care plănuiește, fraților, să le facă ceva foarte rău profesorilor de la noi din școală. Nu știm ce, însă din câte am citit de la el de acolo din jurnal, pare să fie ceva foarte rău și tare am impresia că toată vina o să pice pe Alex și astfel trebuie neapărat să ne grăbim să-i separăm pe Alex și pe Roxana, fraților, ca nu cumva să pice vina pe Alex, man, pentru că cine știe ce vrea să facă psihopatul ăla, bro. În fine, hai să vedem, fraților, ce ori avem astăzi. Astăzi este joi, nu? Avem română, biologie și fizică. Mama, avem română cu maică-sa lui Roxana. În fine, fraților, haide să mergem la școală, bro. Sincer, nu am niciun chem, mă doar are capul, bro, am dormit cred că 30 de minute, deci nu voiam să zic aproape oră, cum am zis și când m-am trezit, dar nu, cred că 30 de minute am dormit. Bună dimineața, mama, care-i treaba? Marius, nu mai auzi când te-am strigat? Nu, mi-e prea somn ca să te mai aud. Dacă ai mai zis ceva, nu te-am auzit nimic. N-am auzit absolut nimic. Polițistul Mike te-a căutat, dar acum a plecat. Hopa, de ce? Când ajungi la școală să-i dai un mesaj sau ceva, pentru că trebuie să vorbești neapărat cu el. Nu mi-a spus de ce. Ok, fraților, se pare că polițistul Mike vrea să vorbească cu mine. O să-l sun, bănuiesc. O să-i dau un mesaj când ajung la școală, bro. Mamă, băi, foarte, foarte ciudat. Hai să mergem la școală, bro. Să nu mai pierdem timpul, că și așa a început ziua asta foarte prost cu minus o oră de somn, pe bune. Haideți să plecăm. Fraților, ce se întâmplă? Ia asta-ți puțin să-mi luam și eu mașina asta. Polițistul Mike e la casa Roxanei? Da, ce se întâmplă? Hai că mă bag și eu, sper să nu supăr pe nimeni. Uitați-vă, aici e toată familia Roxanei, uitați-vă pe profesoara de română, pe taică-sul lui Roxana. Bună dimineața, dar ce se întâmplă, domnule polițist? Dragă doamnă, deci vorbește cu ea. Sincer să vă spun, sunt șocat de ceea ce am putut să aud. Sunt șocat de faptul că un băiat ca Alex ar fi putut să facă așa ceva. La ce se referă polițistul Mike? Ce putea să facă Alex? Eu îl cunosc destul de bine și niciodată în viața mea nu m-aș fi gândit că ar merge atât de departe doar ca să-și arate ura față de profesorii lui. Nu înțeleg, fraților, ce a făcut Alex mai exact? O să încerc astăzi să merg la școală și să vorbesc cu el. Bănuiesc că de asta mă căuta pe mine polițistul Mike. Dar ce a făcut Alex, bro? Ce doamne ferește a făcut? Din păcate, dacă fiica dumneavoastră spune că doar l-a văzut, dar nu are nicio filmare / poză, nu-l pot acuza de nimic. Dar stați liniștiți, 100% o să asculte de mine. Nu înțeleg, frate. Adică, nu știu dacă sunt eu prea prost acum de dimineață pentru că am dormit 30 de minute aseară, dar nu înțeleg ce se întâmplă. Deci Alex a făcut o prostie și fiica dumneavoastră spune că l-a văzut. Adică Roxana l-a văzut pe Alex cum a făcut o prostie. Ce prostie a făcut, bro, mai exact? Profesoara de română? Așa să faceți, domn polițist, doamne ferește! Dar ce a făcut Alex, bro? Ce a făcut? Când m-am mutat în Pixelburg, mai mulți colegi de-ai mei m-au avertizat în legătură cu copiii din acest oraș. Însă, fiind de mult timp în învățământ, mi-am dat seama că de multe ori oamenii mai exagerează. Dar niciodată nu m-am gândit că o să se ajungă la asta. Eu sunt o profesoară simplă, nici măcar nu sunt nezimțită cu elevii mei. Fraților, nu înțeleg la ce s-a ajuns, bro. Iar doar pentru că dau niște teme, asta înseamnă că un elev are dreptul să-mi vină să-mi scrie pe ușă moarte profesoarei de română și temelor ei. Și mai ales iubitul fiicei mele, nu pot să cred așa ceva. Bă, poftim? Profesoara de română spune că Alex a venit și a scris pe ușă moarte profesoarei de română și temelor ei?
Eu nu cred. Fraților, adică înțeleg că, da, acum nu mai suntem, nu mai prea vorbesc cu Alex, că ne-am cedat, că nu știu ce, dar Alex n-ar face niciodată așa ceva, bro. Cum poți să-i scrie pe ușă moarte profesoarei de română și temelor ei? Mamă, bro, asta e chiar foarte, foarte horror. Ia stați, fraților, puțin. Ce a zis polițistul Mike? Din păcate, dacă fiica dumneavoastră spune că doar l-a văzut, dar nu are nicio filmare poză, nu-l pot acuza de nimica. Aha, deci nu este nicio dovadă că Alex a făcut asta. Spune ea că l-a văzut, a? Plâng în continuu de azi dimineață. Credeam că Alex e un băiat bun și că nu ar decurge la genul ăsta de fapte. O să încerc să vorbesc astăzi cu el la școală. Eu încă îl iubesc. Păi normal că îl iubesc, sora mea, că n-a făcut el nimica. Băi, frații mei, vedeți că, deci eu mi-am dat seama despre ce e vorba, dar acum că mi-am dat seama pe bune despre ce e vorba, sunt foarte, foarte panicat. Cred că deja începe planul ăștia doi, lui Roxana și lui Victor, să-l pună pe Alex într-o lumină proastă și să pară că el face prostii la profesori. Bro, Alex n-ar face niciodată chestia asta, man. Doamne ferește, frate, cum să facă Alex chestia asta? Cum să se ducă la ușa profesoarei să scrie moarte profesoarei de română și temelor ei? N-ar face niciodată chestia asta. Ascultați-mă pe mine că îl cunosc foarte bine. Sunt probabil persoana care îl cunoaște cel mai bine, bro. N-ar face niciodată chestia asta. Silviu, domn polițist, dacă nu rezolvați dumneavoastră problema, o să fiu nevoit să intervin. Simt că familia mea este, familia mea este amenințată. Și pe lângă asta e amenințată și de un băiat care nu știe de capul lui. De când l-am văzut prima dată, mi s-a părut un dubios, însă nu m-am pus în calea fericirii fiicei mele. Aha, domnule polițist, hai ne vedem la școală, să veniți să luați la întrebări pe Alex. Dar vă spun eu, fraților, Alex 100% nu a făcut nimica, bro. E o minciună spusă de Roxana, dar de ce spune minciuna asta, fraților? Vrea să se despartă de Alex sau că... Că nu înțeleg, bro, de ce ar zice chestia asta? Care-i planul? De ce ar zice că Alex a strig pe ușă moarte, probabil ea strig sau Victor, moarte profesorii de română și temelor ei? Doamne, boys, cât de ciudată e situația, man. Oh my god. Ia că mă duc acum, îl întreb eu pe Alex. Da, Alex, iar o să se ia de mine, o să-mi zică că voi, că ce am, că nu știu ce. Hai să vedem. Ia stai. Să vedem dacă e toată lumea la școală. Ce avem acum prima oră? Avem chiar română. Numai bine se întârzie și puțin la ora de română din partea doamnei profesoare, că na. Cineva i-a scris prostii pe ușă, adică fiică. Să iau-te-l pe Alex. Ce faci, băi, Alex? Auzi, cât timp veneam aici la școală, am văzut poliția acasă la Roxana și am înțeles că te caută domn polițist Mike pentru că Roxana i-a spus lui Mike că tu ai scris pe ușa de la casa lor moarte profesoare de română și temelor ei. E adevărat că ai făcut asta, a? Sau și acum Roxana are vreo scuză? Ce am făcut? Bă, Marius, dar eu nu înțeleg ce e în capul tău. Atâtea minciuni să scoți pe gură. Cum, domne, iartă-mă să fac eu așa ceva? Așa a spus Roxana? Da, Marius, sigur așa a spus Roxana. Bine, bine, mă, fraiere, bine, las. Așteaptă 5 minute, că acum vine polițistul mai. Doamne, câte... Nici nu mai zic, frate, nici nu mai zic că mă enervez pe bune. Iată să le zic și la ăștia. Bă, fiți atenți ce s-a întâmplat. Am venit acum de la școală și ce să vedeți, polițistul Mike era acasă la Roxana. Care-i treaba? Roxana a sunat la poliție și a spus că l-a văzut pe Alex, nu are nicio dovadă, foto sau video, dar l-a văzut pe Alex, cum scrie pe ușa casei moarte profesoare de română și temelor ei. Asta înseamnă, fraților, că minte, 100%, Alex n-ar face niciodată așa ceva. Știți ce înseamnă asta, nu? Planul lui Victor începe, fix și am zis și eu. Deja încearcă să dea vina pe Alex încet, încet și să pară că el urăște din tot sufletul lui profesorii, corect. Cine știe unde o să se ajungă mai departe, dar dacă nu-l scoatem pe Alex la timp din situația asta, o să fie înscenat, 100%, fraților. Și nu știu ce o să mai putem să facem acum, Tănase, tu ce zici? Marius, cred că asta e șansa noastră să... Că... Ce, stai puțin, e șansa noastră lui Alex să-i revină mintea la cap. Să-i arătăm lui Alex, bine-ți voia să zică, să-i revină mintea la cap. Dacă acum vine polițistul Mike și explică tot ce s-a întâmplat, o să te creadă. Poate atunci reușim să mai vorbim ceva cu el și să explicăm într-adevăr ce se întâmplă. Bă, corect, adică... Na, se pare că noi nu mai are încredere. Crede că avem vreun interes de ăsta ascuns să-l despărțim de gagică, să are o problemă. Însă dacă vine polițistul Mike și spune că Roxana a zis chestia asta, 100% o să-l asculte, fraților. Bună dimineața, bănesc că ați auzit ce am vorbit cu băieții aia de acolo. Doamne, fraților, Roxana e nebună, bro. De ce ar face chestia asta? Alexia zice, bă, Alex e atât de fraier, eu mi-am dat seama instant de când am văzut-o pe Roxana că își bate joc de el, pe bune. Rafa, tu ce zici? Bă, Marius, dar tu ai vreo idee ce planul are Victor ăla? Băi, ce am citit în jurnalul lui, vrea să se răzbune pe profesor. Nu știm cum, dar planul lui e să se răzbune.
Râdem, glumim, dar și dacă, Doamne ferește, vrea să facă o crimă și după dă vina pe Alex. Băi, corect, la asta m-am gândit și eu. Trebuie să-l scoatem pe fraierul ăla din relația cu Roxana cât mai rapid. Da, corect. Amalia, tu ce spui? Nu, nu trebuie să faceți asta. Ce nu trebuie să facem? Nu trebuie să-l scoatem pe Alex din relația cu, Amalia cu Roxana? Ba da, trebuie să facem asta, pentru că dacă nu o facem, o să fie înscenat. Gândiți-vă, probabil și de-aia Roxana a mințit că Alex a scris lucrul ăla pe ușă. Că Alex să-și dea seama ce mincinoasă e și după să se despartă de ea. Nu înțeleg. Dar așa se îndeplinește scenariul perfect. Iubitul profesoarei de română, care îi vandalizează casa profesoarei, iar după când se desparte de fiica acesteia, merge și o ucide sau ceva de genul. Oh, fraților, v-ați prins și a zis Amalia. Amalia spune că lucrul ăsta, ce a făcut acum Roxana, face parte din planul ei ca Alex să se despartă de ea sau ea să aibă motiv să se despartă de Alex și ca după gen să îi fie înșenată crima profesoarei de română, ca și cum urmează să o omoare pe profesoara de română. Bro, Amalia, cred că te duce niște filme prea departe, iubito, sincer, adică... Totuși, s-ar putea să aibă sens, dar până la urmă, de ce a făcut Roxana asta, bro? Adică, acum Roxana o să fie prinsă cu minciuna, men. 100%. Pentru că Alex o să-l creadă pe polițistul Mike. Nu-mi spuneți, fraților, că nu o să-l creadă Alex pe polițistul Mike. 100% Roxana o să fie prinsă cu minciuna. Roxana nu e proastă. Fix de-aia a vrut să mintă aici și să, aibă nici, și să nu aibă nicio dovadă ca să se despartă. Foarte ciudat. Dar lăsați, fraților, că vedem acum când vine doamna profesoară de română ce o să se întâmple. Surprize, surprize, fraților. A venit doamna profesoară de română și stă la catedră de vreo 10 minute. Zice să vă spun, nu știu ce face, nici măcar nu ne-a zis bună ziua sau ceva de genul. Însă Alex nu mai este în clasă, pentru că polițistul Mike l-a scos afară din clasă și vrea să aibă o discuție cu el. Hai să vedem ce vorbesc Alex cu polițistul Mike. O să mă duc acum, fraților, și o să cer... Și o să cer la baie. Doamna profesoară, poți să mă duc până la baie dacă tot nu facem nimica? Da, poți să mergi la baie, dar să te torci în maxim 5 minute. Pregătesc eu ceva pentru nesimțiții clasei. Păi ce? Și eu sunt între nesimțiții clasei? Noi nu avem nicio problemă, noi parcă eram prieteni. Ai 5 minute, hai rapid. Nu se face ce vrea să zică, însă hai că mă duc. Ia, hai să vedem. Ia, lasă aici. Ia ziceți, mă! Ia zi, Alex, a? Domnule polițiste, explicați-l ce se întâmplă. Alex, îmi pare rău, dar eu nu înțeleg absolut nimica. E pentru prima dată când sunt atât de confuz la un caz încât nu știu ce să zic. Tu vrei să-mi spui mie că tu n-ai făcut nimica? Atunci de ce Roxana a mințit? A? A? Ia zi, Alex, a mințit Roxana sau nu? Aha. Alex ți-a mai zis, nu te acuz de nimic, nu pot să te arestez, nu pot să-ți dau amendă, nu pot să fac absolut nimica. Dar am zis că dacă ne cunoaștem, pot să vin să vorbesc cu tine ca să știi că nu e bine să faci lucruri de-astea și data viitoare să nu mai faci. Poți să-mi recunoști mie, nu ajungi la închisoare, nu ți se întâmplă nimica. Ia zi, Alex, hai, recunoaște sau cumva a mințit Roxana? Domn polițist, Mike, sunt absolut șocat de ce am auzit. Sunteți siguri că Roxana a spus asta? Nu, n-a spus Roxana, era o clonă. Ia uzi, bă, ăsta nu vrea să creadă, frate, nu vrea să realizeze și să accepte că Roxana e cea mai mare nesimțită, bro. Eu aseară am stat toată noaptea și m-am jucat singur pe calculator, pentru că nu mai ai prieteni, iar azi dimineață abia m-am trezit și credeam că o să întârzi la școală. Nu aveam timp să fac așa ceva. Repet, sunteți siguri că Roxana a zis asta? Nu, Alex, n-a zis Roxana, bro, nu, a fost o clonă, deci Roxana s-a clonat și o parte din ea era cu Victor și cealaltă parte a mințit că tu i-ai vandalizat casa. Ha, Alex, băi, nu-ți dai seama că fata aia te joacă pe degete, bro. Hai să mergem în clasă, că iară mă enervez. Fraților, am intrat în clasă. Și doamna profesoară ne-a dat test. Băi, dar parcă ea nu era cu testele. Ce se întâmplă? Ok, acum o să dăm un test pentru toți nesimțiții din clasa asta. Păi, dar stai puțin, fraților. Eu mă încadrez în nesimțiții clasei? Nu știu dacă știți, dar azi dimineață un elev de aici, mai exact Alex, a venit la mine acasă și a scris pe ușă moarte profesoarei de română și temelor ei. Aha, ia vezi, bă, Alex. Așa că astăzi nu o să vă mai dau teme. Ci o să vă dau un test. Acest test o să fie dat doar de Alex și de prietenii lui. Adică Marius, Ovidiu, Tănase și Rafa. Băi, noi nu mai suntem prietenii lui, bro. Doamne, frate, dăm un test că suntem prietenii lui Alex, care i-a vandalizat ei casa. Care Alex nici măcar nu i-a vandalizat casa. I-a vandalizat-o ori fiică sa, ori Victor. Și ne dă nouă test de parcă suntem prietenii lui.
Doamna profesoară, dar n-am fost eu. Cine vă tot spune lucrurile astea? Oare cine? Oare cine îi spune lucrurile astea? Mă, frate, lasă-le, trebuie să vorbești și tu cu Roxana. Sper că vorbești în pauză. Na, hai să vedem testul. Are două pagini, nu-i mare chestie. Hai să vedem. Scrieți o compunere de 5-10 pagini în care explicați o zi din viața voastră, dacă ați fi un profesor și dacă ar trebui să lăsați un elev corigent. Mama, adică ne dă așa subtil că o să ne lasă corigenți. Fiți atenți, faci-o cam cea mai tare idee de compunere. Deci vreau să le spun așa. Cum îi spune? Într-o dimineață, fiți atenți, eram foarte tulburat deoarece dormisem doar 30 de minute în seara, în noaptea respectivă. În noaptea respectivă, așa. Când am ajuns, când am ajuns la școală, colegii mei profesori mi-au adus aminte că astăzi trebuie să închei mediile. Inițial nu era nicio grabă, pentru că la 99% din elevii mei erau, deci nu, pentru că, băi, asta e puțin fațor, pentru că 99% din elevii mei deja aveau două note și din câte știam eu, nimeni nu rămânea corigent. Însă am început să mă uit prin cataloguri sau cataloage, cum zice, cataloguri, și am văzut ceva. Singura persoană din toți elevii la care predam eu, care nu avea două note, era un băiat pe nume Alex. Fiți atenți, fă-ți-o, că las colicem pe Alex în compunerea mea. Pe nume Alex. Nu doar că nu avea note, dar avea o notă de 1. Da? Asta însemna că trebuia să-i dau măcar un 8 ca să îl trec clasa. Până acum nu am mai lăsat pe nimeni corigent. Nu am mai lăsat... Stai, nu cred că am scris bine. Cred că așa se scrie, frate, eu nu știu, scrie la comentarii. Nu am mai lăsat pe nimeni corigent. Așa că nu voiam să se întâmple nici de data asta. Chiar mi-ar face plăcere să știu că elevii mei se bucură de vacanța lor de vară. Așa că voiam să remediez situația. Mă duc în clasa lui Alex, îl ridic în picioare și îi spun că îl ascult. Da? Și îl spun că îl ascult, deoarece are o notă de 1 și trebuie să îl trec clasa. Am început să îi pun niște întrebări normale. Fraților, acum mi-am dat seama că în compunerea asta nu am zis, cum îi spune, în compunerea asta, fraților, nu am zis ce profesor sunt. Așa că nu o să zic acum. I-am pus niște întrebări normale și el stătea ca mutu și nu spunea nimic. Eu am rămas puțin șocat, adică mă gândeam că băiatul din fața mea pur și simplu nu gândește. Știe că astăzi trebuia să încheiem mediile, iar el avea la o materie doar o notă și aia de 1. Deci, de ce nu s-a pregătit? Așa că îl întreb de ce nu s-a pregătit și îmi spune că a trebuit să o ajute pe iubita lui, Roxana, colega lui de clasă, la niște teme. Așa că atunci m-am decis să-i dau o lecție lui Alex și nu l-am lăsat, vedeți? Și nu l-am lăsat corigent, ci l-am lăsat repetent. adică nu l-am trecut nici în toamnă. Vă întrebați de ce am făcut asta? Pur și simplu nu o suportam pe iubita lui
pe iubita lui, adică pe Roxana. Fraților, sincer, chiar nu-mi pasă dacă se supără doamna profesoară, dar uitați aici testul meu, sunt chiar curios ce notă o să iau. S-a terminat ora, fraților, și doamna profesoară trebuie să ne spună notele. Haideți să vedem ce notă am luat până la urmă. Sunt foarte surprinsă, predau română de zeci de ani de zile și de mult timp n-am mai văzut niște compuneri atât de frumoase. Wow! Niște compuneri scrise corect, pline de mesaj, cu textul structurat bine. Nu știu cu cine ați făcut până acum română, însă a făcut o treabă foarte bună. Mamă, zici adevărat sau faci mișto? Notele. Marius 4, da, foarte bună compunerea. Tănase 4, Ovidiu 4, Alex 2 și Rafa 4. Băi, adică Alex e singurul care merita nota de aici. Nu înțeleg, fraților, de ce nou. Adică vă dați seama că nici măcar nu ne-a corectat compunerile. Ne-a dat 4 la toți, doar s-a prefăcut acolo că scrie ceva pe ele. Dar da, ia zi-mă, Alex, îți place ce ai făcut? Ok, băieți, o să vă ascult în pauză. Aha, aha, ne-am dat seama că am greșit, eh? Ne-am dat seama că am greșit. Deja și Roxana se comportă ciudat. Dar tot nu cred că mă înșeală. Păi du-te să vorbești cu Roxana, bro. Du-te și întreabă-o ce i-a spus lui maică sa, că i-a spus că te-a văzut pe tine cum ai scris ce ai scris tu pe ușă. Doamne, Alex, dacă nici de data asta nu o să ne asculți, o să ai de suferit, pe bune. Dacă am luat nota asta proastă degeaba și iarăși ne faci mincinoși, aici s-a încheiat prietenia noastră. Suntem în pauză, fraților, și Tănase cu Ovidiu îi explică lui Alex tot ce am descoperit. Eu am zis că nu mă pun să explic pentru că oricum în mine nu are încredere, parcă, nu știu, fraților, are ceva boală pe mine, dar sincer să vă spun, nu mă interesează. Și Ovidiu și Tănase îi spun totul, cum am văzut-o pe Roxana cu Victor, cum am mers la Victor acasă, cum am găsit jurnalul lui Victor și toate chestiile astea. Voi ce spuneți, iubito, ce zici, o să reușească să-l convingă? Iubitule, eu zic să aveți grijă. Dacă acum reușiți într-un final să-l convingeți pe Alex că Roxana îl înșală, trebuie să-i spuneți să nu se despartă de ea. Băi, are dreptate, iubita. Ți-am explicat și azi dimineață. Vipera asta, fix lucrul ăsta îl urmărește. Ar fi scenarea perfectă pentru Alex. Voi știți cum faceți. Are dreptate, fraților, pentru că... Gândiți-vă. Deci, să spunem așa. Dacă ar fi să luăm tot ce zice Roxana de bun, da? Deci, Alex a venit... A scris pe ușă moarte profesoarei de română și acum Alex se desparte de Roxana și după cine știe, după dacă profesoara de română este ucisă sau ceva de genul, cine e suspectul principal? Cine e suspectul principal, fraților? Alex e suspectul principal, doar din cauza lui Roxana pentru că a mințit. Marius, văd că Alex stă foarte mirat acolo, crezi că îi crede pe ea doi? Păi urmează să aflăm, hai să vedem. Ia ziceți, bă, băieți, Ovidiu, Alex, ia zi, i-ai ascultat pe băieți. Băieți, creierii mei sunt făcuți praf. Deci persoana care a scris aia pe ușă de fapt e Victor. Hai să vedem dacă i-o zis bine. Care e băiatul cu care Roxana mă înșeală, corect. Care plănuiește să se răzbune pe toți profesorii de aici, corect. Nu știm care e motivul, dar vrea să o facă, corect. Și o să mă înșeleze pe mine? E o poveste mult prea ciudată. Dacă îmi dovediți că Roxana mă înșeală, o să vă cred. Păi nu ne lași să-ți dovedim. Dar v-am spus, doar se comportă ciudat azi dimineață. Și am vorbit cu ea și mi-a spus că ea n-a zis nimica. Da, da, a mințit polițistul Mike. A făcut mișto polițistul Mike. Era foarte speriată când a venit poliția. Da, da, da. Și pentru că am găsit asta în casa lui, avem multe motive să credem că el o să le facă ceva rău profesorilor și toată vina o să fie pe tine. Trebuie neapărat să te desparte de Roxana. Ba, aici v-am zis. Adică lor nu le-am zis. Băieți, eu zic să nu se desparte de Roxana. O să vă zic pauza viitoare de ce, că acum nu mai avem timp. Și Alex, dacă vrei dovadă că te înșeală, pur și simplu astăzi, dacă spune că e undeva, du-te la ea acasă și o să o vezi cu Victor. Corect. Asta e 100% adevărat. Hai să mergem în bancă, bro, că începe ora de biologie. Bună ziua, domn profesor! Ce facem astăzi? Haideți toată lumea să scoată caietele, că trebuie să terminăm rapid ora asta. Profesorul vostru de fizică se grăbește undeva și m-a rugat dacă pot să termin rapid, ca să vină și el mai rapid să predea. Și numai bine plecați și voi mai devreme. Bă, mi se pare corect. Hai să deschidem caietele. Cred că asta a fost cea mai rapidă oră de biologie din viața mea. Fraților, domn profesor, cred că a predat maxim 15 minute, să spunem, și după a plecat. Și după cum puteți vedea, acum vine proful de fizică și că trebuie să plece undeva și l-a rugat pe profesorul de biologie dacă poate să-i dea jumătate de oră, într-un fel să facem 2 ore într-o singură oră, ca să poată să plece omul. Și e foarte, foarte bine pentru că plecăm și noi. Însă vedeți că Roxana a ieșit afară ca să vorbească cu profesorul de fizică. Ia, hai să văd eu ce vorbesc ăștia doi, a? Domn profesor? Desigur, scumpo, poți pleca! Cum adică poate să plece? Vă rog, mătușa mea e în spital, trebuie să ajung. Aha, mătușa e în spital. Ia vedeți, fraților, că acum o prinde pe Roxana.
Alex Frățioru, fii atent. M-am dus să văd ce vorbește Roxana cu profesorul de fizică și ce mi-a zis, ce am auzit că vorbesc. Roxana, și că se duce la spital pentru că mătușa ei e acolo. Eu zic că 100% minte și se duce să se întâlnească cu Victor. Du-te după ea, Frățioru. Să mă duc și eu, dar ce-i fac? Îi cer la baie, bro. Când intră domn profesor de fizică înăuntru, îi cer la baie și după vedem... Vedem unde se duce, da? Dar să ne ții la curent, să ne dai mesaje și toate astea, ai înțeles? A intrat domn profesor de fizică în clasă și putem spune că operațiunea prind-o pe Roxana cu mălășeală pe Alex are început pentru că Alex și-a cerut la baie și după cum puteți vedea, nu o să se mai întoarcă niciodată înapoi la școală. S-a dus după Roxana și sperăm, fraților, să o prindă pe Roxana cum e cu Victor. Tu ce zici, Ovidiu? Marius, crezi că o să afle ceva? Crezi că se întâlnește Roxana cu Victor? Doamne ajută, bro! Ar fi mare jackpot, fraților, să afle Alex, să vadă el în fața ochilor lui cum Roxana se pupă cu Victor ăla și 100% o să ne recuperăm prietenul, men, și chiar mă simt foarte bine. Domn profesor, ce facem astăzi? Toată lumea să deschidă caietele, astăzi avem o lecție lungă și trebuie să o terminăm rapid. Dacă spuneți dumneavoastră, hai să le deschidem. Am terminat orele, fraților, și suntem destul de îngrijorați. Dacă vă întrebați de ce, ei bine, Alex nu ne-a dat niciun mesaj. Știți că Alex, acum aproximativ jumătate de oră, să spunem, că v-am zis, am făcut 2 ore într-o singură oră, practic, acum jumătate de oră s-a dus după Roxana și nu ne-a dat niciun mesaj. Nici măcar nu ne răspunde la telefon, nici măcar nu răspunde la mesaje și sperăm ca nu cumva, Doamne ferește, să i se fi întâmplat ceva, dar nu știu ce să zic. Tu ce zici, Ovidiu? Niciun semn de la Alex, am încercat să-l sun, am încercat să-i dau mesaj, nimic. Credeți că a pățit ceva sau pur și simplu și-a pus telefonul pe silențios ca nu cumva să fie prins? Bă, și asta, dacă cumva s-a dus să o urmărească pe Roxana, fraților, poate acum nu știu unde e, dar bă, bănuiesc că dacă, cum mi spune, bănuiesc că dacă se ducea Roxana într-adevăr la mătușa ei la spital sau cum a zis, ne spunea Alex, zicea că băi, alarmă falsă, de fapt Roxana nu a mințit și chiar s-a dus la mătușa ei la spital. Însă nu ne-a dat mesajul ăsta, deci înseamnă că se întâmplă ceva, fraților. Tănase, tu ce spui? Bă, eu sincer nu cred că s-a întâmplat nimica. 100% i-a prins și acum suferă, dar e bine totuși că o să ne recuperăm prietenul înapoi, ok? Nu ești prea optimist, Tănase? Bă, eu zic că dacă îi prindea, ne dădea mesaj, fraților, Rafa. Și dacă Roxana nu s-a dus să se vadă cu Victor, atunci din nou Alex nu o să mai aibă încredere în noi. E un joc de noroc ăsta. Bă, într-adevăr, ne-am dus la șansă. Dar hai bă, Rafa, băi, deci Alex și-a dat seama acum că Roxana e o mincinoasă. Că toată lumea i-a spus, inclusiv profesoara de română, da? Inclusiv polițistul Mike. Noi, toată lumea i-a spus că Roxana i-a zis lui polițistul Mike că l-a văzut cum scrie ceva pe ușă. Lucru pe care nu l-a făcut. Deci a dat seama că Roxana este o mincinoasă. Dar acum trebuie să-l oprindă în fapt. Amalia, tu ce spui? I-a spus să nu se despartă de ea? Mă asculte și pe mine cineva aici? Bă, nu i-am zis, da, 100% las că vorbesc eu cu el să nu se despartă de ea dacă e vreo problemă. No. Hai că eu mă duc acasă și ținem legătura pe grupul clasei. Ținem legătura acolo și vedem dacă se întâmplă ceva sau nu, fraților. Sunt chiar foarte curios. Mamă, dar acum am uitat, frate, să-i zic lui Alex să nu se despartă de ea. Pentru că a zis și Amalia, asta ar fi scenarea perfectă, bro. Mamă, bă, sperăm să nu facă vreo prostie. Sincer să vă spun, fraților, sperăm să nu facă vreo prostie și să se despartă de ea, pentru că o să fie foarte nașpa. O să fie extrem de nașpa pentru el, o să fie extrem de nașpa pentru noi, dar nu cred că o să se întâmple asta. Hai să vedem. Acum când ajung acasă, vreau să văd ce ore am mâine, să văd dacă am vreo temă, dacă am ceva de învățat. Și dacă n-am nimic de învățat, mă bag să mă joc pe calculator, frate, pentru că știți că ăsta este hobby-ul meu preferat. Și sincer să vă spun, nu m-am jucat de foarte mult timp pe calculator. Oh! Oh my god! Fraților! Ce se întâmplă? Cumva Alex i-a prins? Alex Frățioru? Ia uite mă, uite-l pe Victor, băi inteligentule! Cum ai putut să faci asta, Roxana? Let's go, fraților! Let's go! Băi, acum... Bă, stați puțin, nu? Nu, nu, stați puțin, nu? Nu, stați puțin, că pare că sunt un prieten de ăsta nesimțit care face că... așa, dar băi, e bine că i-a prins până la urmă, nu? Trebuie să ne bucurăm că Alex i-a revenit mintea la cap. De ce m-ai mințit tot timpul ăsta? De ce ai făcut asta? De ce ai vrut să mă îndepărtez de lângă prietenii mei? Ia vedeți, fraților, că lui Alex i-a venit mintea la cap. Tocmai te-am văzut cum te-ai sărutat cu el. Cine e băiatul ăsta? El e Victor, da? Un inteligent. Alex, iarăși crezi minciunile prietenilor tăi? Alo, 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 vezi că sunt aici acum, adică el e Victor, verișorul meu. A, e verișorul tău, bă, da, ce-ai tu vorbele la tine? Orice te întrebăm știi să răspunzi.
Nu ne-am sărutat, ai văzut-o greșit. Nu, doar ne-am pupat pe gură. Mătușa mea e în spital, după cum mi-a spus și profului de fizică. Iar Victor a venit aici să stea, e foarte speriat. Păi da, tu n-ai zis că te duci la mătușa ta la spital. De ce ești acasă? Trebuie să ai grijă de Victor? N-are, nu e un băiat în toată firea? Da, sunt speriat. O să fii speriat imediat dacă mă apuc de tine, dar nu mă apuc. Alex, băi, și ceva. Hai, nu mai fi supărat, ia stai. Ia vezi, bro, băi, face-o, eu chiar mă bucur. Deci, adică chiar mă bucur că i-o prins. Let's go, fraților, let's go. Știam eu că trebuie să îl trimitem pe Alex după ei. Dar na, până la urmă, Alex este supărat. Băi, Alex, fii atent. Hai, urcă cu mine în mașină să mergem în parc. Îi chem și pe ceilalți băieți ca să avem o discuție. Hai, stai, hai Alex. Îți deschid ușa, urc în mașină. Fraților, vreau să fac un anunț pe care îmi doresc să-l fac de atât de mult timp și să vă spun că noi oficial ne-am împăcat. În sfârșit lui Alex i-a revenit mintea la cap. I-am spus, fraților, v-am zis, adică acum i-am mai recapitulat pentru că Ovidiu și Tănase s-a ocupat de la școală și i-a explicat tot ce am aflat. Și na, acum trebuie să vedem ce o să facem, fraților, pentru că Victor 100% plănuiește să le facă ceva profesorilor, bro. Și mi-e frică să nu-l înșeneze pe Alex, gen, dar acum că Alex nu mai are nicio treabă cu ei, probabil n-are ce să facă. Bă, băieți, îmi pare rău că n-am avut încredere în voi. Era morbid, dar bănuiesc că așa se întâmplă când ești îndrăgostit. Băi, poate. Mă iertați? Desigur, bro, Alex, ești fratele nostru, man. Până la urmă, chiar dacă Alex m-a enervat foarte, foarte mult, fraților, zilele astea, haide să-l înțelegem. Fiecare dintre noi a mai făcut greșeli și eu zic că putem să-l acceptăm înapoi în grupul nostru. Normal, Alex, doar ești tovarușul nostru. Tănase zice, te iertăm doar dacă dăm un meci de CS când ajungem acasă. Corect, bun, hai, mergem acasă și ne jucăm Counter-Strike. Băi, fraților, sunt chiar foarte... foarte bucuros că Alex și-a revenit la normal și că i-a revenit mintea, bro, și nu mai e orbit, bro, vede și el realitatea și vede că Roxana e o viperă nesimțită care l-a înșelat și că nu știu ce. Deci e totul bine. Dar acum, fraților, din păcate, poate trebuia să o ascultăm pe Amalia și să nu facă Alex ce a făcut acum, gen, practic s-a despărțit de Roxana. Ia, ăștia au plecat, de ce s-au încăsătorit acasă? Se pare că au plecat. Poate, fraților, trebuia să o ascultăm pe Amalia ca să nu facă Alex vreo mișcare bruscă, man, și să-i se întâmple ceva. Sper totuși să fie toată lumea în siguranță și să nu fie nicio problemă. Așa sper că o să se întâmple. Acum vedem dacă o să fie așa sau nu. Salut, mama! Cum a fost astăzi la școală? Chiar a fost o zi bună. Băi, hai să vedem, fraților, ce ore a mâine, ca să văd de o temă de ceva. Și stai să dau prima dată drumul la calculator, bro. Hai să vedem. Hopa! Stai că avem un mesaj nou pe grup, dar prima dată hai să mă uit la orar. Engleză, muzică și chimie. Gata, fraților, cel mai ușor orar. Hai să vedem. Un mesaj de la Alex. Băieți, am găsit un cuțit plin cu sânge sub perna mea. Poftim? Patul meu este și el plin cu sânge. Ce fac? Ce se întâmplă? Oh my god, fraților. Victor începe să-și pună planul în aplicare. I-a pus lui Alex un cuțit plin cu sânge sub perna lui. Fraților, ce ne facem?